Adică... Nu suntem acasă. Yeah, there's military guys here. You need to run. Listen, just run away. I'm naked, don't come in. Taci, mă, boludule, bă, stăm aici până vine ziua totală. Bă, tu ești bolud, mă? Momentan mă pușcă mama din spate. Tu acum vrei să scot foaia de hârtie, Bă, domnul? vorbeaște frumos la mine în clasă, mă prunc. Ce s-a auzit, te-a beșit, mă? Nu, mă, what? Bă, beșinosule, mă. Doamne, castelul mi-ar aude de la... Stai. Da, tu vorbești serios, mă! Mă liniște. Adică... Nu suntem acasă. Yeah, there's military guys here. You need to run. Listen, just run away. I'm naked, don't come in. Taci, mă, boludule, bă, stăm aici până vine ziua totală. Bă, tu ești bolud, mă? Momentan mă pușcă mama din spate. Tu acum vrei să scot foaia de hârtie, Bă, domnul? vorbeaște frumos la mine în clasă, mă prunc. Ce s-a auzit, te-a beșit, mă? Nu, mă, what? Bă, beșinosule, mă. Doamne, castelul mi-ar aude de la... Stai. Da, tu vorbești serios, mă!